ne apucăm de făcut ciorbă, deci da. Organele, după cum chiar bănuiți, le mărunțim. Iată, avem inima aici. Și oasele, acest șir, trebuie dat în mai multe bucăți. Da? Pentru că la fel trebuie... Bun, așa facem și cu restul, etc. Deci, așa, ficatul și ăsta trebuie cumva mărunțit și la bucăți mai mici. M-am obișnuit cu... Da. Cu satărul ăsta. Eu sunt fan Mihai Viteazu și de când m-am uitat la filmul ăla... Și te-ai adaptat și pădurii ca să... Da. Da, punem la fiert, spumuim, după cum știți, pentru că o să facă multă spumă carnea asta. După care o să venim cu niște legume. De toate felurile. S-o eu să mai iau din grăsimea asta. Da? E multă. E și de la rinichi, da, sigur. Asta de la rinichi nu e chiar... Dar rinichiul ăsta trebuie să-l tai un pic mai mărunt, pentru că toată lumea vrea în ciorbă o bucățică de rinichi. Fierbe carnea. Fierbe carnea. Da. Și trebuie să pregătim, bineînțeles, pregătim legumele. Legumele, ceapa avem aici, v-am și arătat-o mai devreme. Și ce l-am prezentat la început de emisiune, prazul. Oltenesc, fără de care nu se poate face nici ciorbă, nici mâncare. Iată, un praz să-l servești așa. E fibros, dă un gust mai bun decât ceapa. Și asta e un praz ținut în beci peste iarnă. Așa, cum praz îl păstrezi? Din toamnă. În lată cu nisip? În beci, da? De regulă, în zona asta nu există ciment. Și atunci, fiind pe pământ, cu cazmaua se sapă o groapă, da? Se îngroapă doar rădăcina, da, da, ca să și se acoperă un pic cu pământ. La întuneric. Da, da, de asta are și forma asta și e mai albicios. Pentru că el a stat la întuneric, nu are culoare. Uitați-vă aici, acest praz este oltenesc, pentru că o să găsiți în supermarket un fel de praz mai gros. Mai frumos, verde, așa, frumos, și de poză, niște frunze de da, superb. Ăsta e praz oltenesc. Ăsta mai subțire, mai al dracului, cum ar veni. Dar și e un pic mai aromat. Mai aromat. Mult mai aromat decât ăla. O să încep cu rădăcinoasele. Da, avem aici rădăcină de păstârnac, sau ce e păstârnac? Da, păstârnac, e, da? Țelină, morcov. Dovlecelul punem cam ultima dată, că el are... Le punem în zeamă în funcție de timpul de fierbere al fiecărora. Și atunci o să punem bucată rădăcini, de ardei, da? Mai stăm puțin și după aceea începem să punem ceapă, roșii și restul. Bineînțeles că spre final nu se poate nicio ciorbă fără pătrunjel și fără mărar. Avem și leuștean, dar și leușteanul avem în variantă uscată, pentru că încă nu e vremea lui. Hai să ne apucăm de tocat. Și o să ne vedeți mai încolo, făcând și mâncărica de... O să opărim urzicile. Opărim urzicile și n-am zis, această leurdă se pune în mâncărica de urzici pentru că dă un gust usturoiat. Leurda, de fapt, este usturoiul sălbatic. Și în această perioadă, vă rog frumos să nu evitați să cumpărați în piață leurdă, pentru că este bună în orice fel de variantă, salată, mâncăric, orice fel de... Sunt este mulți... o plantă terapeutică, asta vreau. Și sunt mulți oameni care au oareșce intoleranță la usturoi. Da, și leurda e cea mai... îi ajută foarte tare leurda să poată... simtă gustul usturoiat fără a avea probleme de sănătate. Da, da. Se găsește din abundență și nu crește în medii toxice. Atenție, numai pe pământ curat crește leurda.